Salut toată lumea, sunt Namikaze Master și acesta este al doilea episod din seria de Minecraft. Da, după cum vedeți, îmi cer scuze că în primul nu s-a auzit deloc vocea mea. Da, trebuia să fac nu știu ce, să bifez. Trebuia să bifez o căsuță, da, și am uitat să bifez și n-ați auzit nimic. Sorry. Și am plantat sugar-ul care l-aveam, l-am strâns. Dar episodul ăsta m-am gândit să minez. Cum am spus în primul episod și nu m-ați auzit, o să stau pe peaceful până găsesc cărbune să pun torțe. Sau până și găsesc și iron. Ca să am cu ce să mă apăr totuși. Dacă mi se spawnează din mină și după aia n-am ce să fac. Nimic interesant. Cred că așa minez până la lavă, sincer. Nu să minez până la lavă. Hai, frate, nimic interesant, mai și 8 jumate dimineața. Abia m-am trezit și eu am febră. Da. Din asta e un eșec. Perfect. Măcar mă fac cu cobblestone. Aș vrea și puțin iron. Puțin. Acolo să fie. Da, nu o să meargă fază deloc. Apropo, sper că v-ați uitat la primul episod, chiar dacă nu s-a auzit nimic. Că, sincer... Sorry. Nici măcar nu l-a randat, încă urmează să randez. Azi că am avut probleme cu randarea, că am avut 16 minute și 40 ceva de secunde, 40 ceva. Și trebuia să-mi fac nu știu ce, să bag un cod ca să pot să filmez peste 15 minute. Asta am și făcut. Și... Asta a fost. Așa. Dacă ați auzit ceva, ignorați. Sapă așa până la lavă. Poate găsiți diamante. Diamante. Oh, da. I found the diamond. Dar încă n-am găsit. Deci mine asta e un eșec. Mai bine mă duc strâng lemn. Să fac chestii. Chestii am spus. Poate îmi fac o grădină. Strâng semințe. Morcov de la mobi. Trebuia să-mi bag minimap să-mi seteze aici casa. Să înlocuiesc pereții. Cacao, nu iau cacao, îmi place. Îl iau degeaba. Am strâns un stec. Stai, merg după lemn. Îi bag pe foc, ce să mai și pe ăștia la fel. Și fac eu cu puieți. Bag pe foc. Up. Îmi se face lumină în casă. Lumină. Se poate ajung SPD. Așa. Deci trebuie să găsim lemn. Lemn, am o junglă întreagă. Poate-mi fac casă în copac. Na. Copacul ăsta nu. Nu, o las acolo în subteran. Îmi extind casa frumos. Să o fac șmecheră. O să extind la suprafață dacă e și subteran. Da, și stați așa. Da, e perfect. Când
Primul episod, v-am spus cum aș vrea să-mi fac casa. Păi, o casă normală, la pământ, așa, normală. Și apoi, iau niște cablu să-mi fac scări. Doamne, ce lag. Îmi fac scări și fac așa repede, urc sus și să ajung șmecher, așa, nu știu unde. Fac așa casă în aer. Da, dar ar putea fi valabil și acum. Mai live. Niciodată n-am fost bun cu lianele. Nu-mi plac lianele. Prea dimineața să fac. Asta nu mă oprește. Apropo. Ce apropo? Trebuie ce vreau să spun. Da. Chiar fi fost șmecher să pot să fac așa în doi, cu Teddy, cu Bobo. Bobo nu mai face, cu Stunter. Casper. Da, prea... Da. Și prea nou. Da. Ce să fac? Cred că fac charcoal din tot limba asta. Totuși, sălă și oboseală. Cam febră. Musculară. Nu febră de aia. Se la seară și nu vin creeperi. Mă bucur. Stai, unde mi-era acasă? Cât îmi dă dacă... Din nou, vă place skin-ul meu? Vă place skin-ul meu? Da, vă place. Am și o puie de junglă. 3 stecuri. Nu-mi interesează. Sper că n-ați văzut eroarea. Aleluia, e lumină. Mai am ceva de mâncare, n-am. Trebuie să fac din cobblestone-ul ăsta și din lemnul ăsta. A video de 500 nesalsat. Așa. Fac beți. Beți fac unelte. Fac 2, hai. Și 2 lopeți. Ar frumos dacă puteam face foarfece. Așa, mi-am făcut tot arsenalul. Așa mi-am făcut podeaua, da? Cred că în episodul următor. Na. Cum am spus să fac între 10-20 de episoade, poate mai puțin dacă vreți să închid seria, o să fac și cu Take It Hardcore, că am Take It în băgat, Hexit am, Take It Classic, Take It în spațiu. Mai multe, nu fac probleme.
Și dacă mine ziceaba. Hău. E un hău acolo. Hău. Așa. Prima oară să mă culc. E somn. De fapt și acum am somn, da. În realitate. Da, o las. Aș extinde casa. Lopeți. Ternă coape. Ala treabă. Ei, ia pe asta de la Bobo Spider. Uitați-vă la Bobo Spider. Adică moldoveanul joacă Far Cry 3 finalul. Și dați până la faza când trebuie să aleagă Bobo. Că după aia când se cheie face pum, pana. Și crăp de râs eu la faza aia. E posibil dacă mă uit la Bobo să nu râd. Așa. Așa, 8. Dacă auziți ceva, să nu băgați în seamă. Sincer. Aoleu. Și aici, aoleu. A, nu, aici nu e aoleu. Așa. Dar vorbești tata să nu băgați în seamă. Glume. Dacă auziți ceva, chiar nu băgați în seamă. Așa. Să iau un alt tărnucăp că l-am spart pe ăla. Așa. Tata glumește ca de obicei. Și ar trebui să intru în pământ. Da, nu intru. Da, chiar ar trebui să intru în pământ acum. Sper că n-ați auzit nimic. Chiar sper asta. Aici ce se pun? Camere cu chesturi? Să încep o mină? De airhand n-am obsidian. Așa. Păi în camera asta cred că... Da, m-am prins. Fac grădina. Aici. Întrebarea este... Cum aduc apă înăuntru? Întrebare grea. Așa, vai de lag. Pe asta numai cu aici. Așa, sparg asta. Până aici. Sparg asta. Până aici și mai e un loc liber. Da, evident mai am dirt. Nu sunt atât de sărăcăcios. Așa. Dirt. Aici. Aici. M-a lăsat acum mai puțin. Mai mult. Eu m-am încurcat singur. Mai puțin. Că oricum trebuie o bucată. Puteam să... Și îmi trebuie și o sapă. Da, trebuie să fac rost de semințe. Să merg și la vânătoare. Da. Nu de iepăr, tată. Nu. De vaci și porci. Așa. Uga. Dar să nu plec prea departe, că uit unde mi casa. Și va trebui să închid seria.
Stai așa, de ce nu iau pe aici? Mai degrabă iau pe aici. Stai așa, am zis că iau iarbă. Semințe 1. Îmi trebuie 15. Dar nu irosesc sabia pe aceste chestii. Lagul ăsta mă oftică. Încă o sămânță, te dau cu spatele că am lagă. Ce cu insula aia? Oh. Chiar că ce cu insula aia? Aoleu. Acolo. Nu explorez. Poate să află peșteri și de-astea și nu. Nu vreau. Dar plictiseală. Era frumos dacă găseam redstone. Că așa făceam capcană. Fără repeatere. Că nu prea îmi trebuie. Eu nu prea folosesc repeatere. Deci episodul ăsta e un fail. The best fail in the world. Chiar din the best fail. Stai așa că doar le înmulțesc. Deci se fac o sapă. Perfect. 1, 2. Ce mult am? Cobblestone și lemn. Da, bogătan, ce să mai sărac. Aoleu. Așa. Vup. Vup. Tatam, sapă de lemn. De fapt, de piatră. Da, un sapă de lemn. Da, sare că noi lumină. Da, vă trebuie lumină, urâților. Deci doar una pot să țin. Da, cu sapa aici. Acolo să stați. Da, apasă o suci de acolo. Nu știu cât am filmat, totuși eu nu prea țin noțiunea timpului. Am filmat cam puțin de să mai filmez să leacă. Să minez o leacă, da. Să iau și o lopată pe dau de gravel. Știți cât urăsc eu gravel-ul? De fapt nu știți că n-ați auzit primul episod deloc. Așa. Laminat prostii. Și nu n-am. Așa. Da, iar să nu auziți nimic. Era mai bine în primul episod când n-au venit deloc. Tocmai am realizat că am vocea gamerului maniac când filmez. Am făcut eu acolo. Când am filmat 30 secunde am verificat eu acolo. Și aveam vocea gamerului maniac. Puțin ciudat. Și ne cheamă pe amândoi Andrei. Ciudat. Apropo, dacă mă găsiți într-un joc Namikaze, nu-s eu, ăla-i fratele meu. Da, Namikaze Master. Păi al Kamikaze Master n-a mers. Și am pus Namikaze. Și a mers. Că alt de nume nu mi-a mers. Apropo, pe mine mă găsiți Kamikaze, dar pe Minecraft mă cheamă Blue 00. Agent 00.
Acolo nu e nimic în crăpătura aia micuță, nu. Minăm mai departe. Frumos. Să merg cu shift. Cu shift. Spre peaceful, deci nu fac greșeli. Aleluia, coal, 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 coal. Deci băieți, în sfârșit am găsit coal. Fericirea mea, fac torți, mă bag pe easy. Apoi găsesc iron, mă bag pe normal. Găsesc diamante, las pe normal. Deci să sar. Așa, mai mult coal n-a fost. Da, ce puțin am 14. Bine, asta e interesant. Totuși nu mă duc acolo. Apă. Într-o mină, exact ce trebuia să fie. N-am dacă găsesc diamante aici. Și o spălărie pentru mine asta. I found the iron. Oh, da. Aleluia. Deci am și coal și iron. Cantitate normală de iron. Perfect. Încă una. Hai, te rog, să am 10. Nu. Aoleu, ce lagă. Așa. În mine de obicei nu se minează, se explorează. Că oricum e minat deja și doar explorezi. Na, se explorezi și acolo în jos. Stați. Da, cu tenitora înapoi. Iron. Mai dă o bucată. Nu mai dai nicio bucată. Încă una. Aoleu, era scad în apă. Da, am lag de la Fraps. Ți-ați cum zi zis? F3A. Gata, cred că mi-a revenit. Da, perfect. Noroc de sfaturi. Deci dacă ați auzit tot să nu e a mea. Păi sap. Minez. Minez. Nu trebuie. Așa. Dacă am vorbit cu tata, să știți și voi. Toți interesați de jocul ăsta, bă, ce... Fac Minecraft. The best game in the world. El e deja cocoșat. Așa trebuie să urc. Aoleu. Fuck. God. Și v-am stat în cale. Ce? E doar piatră. Deci cred că închei episodul. Nu știu. Cred că am filmat destul de mult. Să văd acum ies. Da, de aici fac așa. Vup. Mă bucur că am coborât aici, am găsit multe iron, coal,
Fix ce-mi trebuia, deci cred că mă bag pe normal. Dacă mai găsesc... Așa, ieșirea. Stai așa, încoace n-a fost. Really? Era fix în casa mea și n-am văzut-o. Sincer, Minecraft-ul te trolește. Să-mi astea. Minereu de pie. Bagă stela să stea la făcut. Bag pe tot ce să mai. Coal. Buf. Wow, ce lumină. Fac pat. 3-4 beții. Fac doar din 4 iron, dintre 4 căul, nu îl consum pe tot, eu azi vrea voi. Mi-ar mai trebui fix. Cum 3 iron, că să-mi fac o armură full. Am 16 multicele. Da, îmi trebuie neapărat apă. Am iron. Fac 2 tănăcape, 2 săbii, o găleată, 2 și un farfece. Așa. Și asta a fost pentru azi, cum am spus și episodul trecut. Dați like, subscribe, favorite. Și asta a fost pentru azi. Pa, pa!